Sau? Îi dăm drumul? Să trăiți! Bună ziua, Planetă România! Mă numesc Sandu Dumitru, n-am vicii manici celante, doresc să mă căsătoresc, o fată cu care mă pot întâlni și eu. Sunt, de unde? Zic și de comuna, domne? Din comuna Găițeni Giurgiu, lângă București, trăiesc viața în București. Dacă se poate să-mi fac și eu o fată cu care să discut, am făcut judo, karate, fotbal și fac sport, calități fizice, morale, persoane medicale, psihologice. Am făcut și eu liceu și șef de șantier și alte școli, așa. Acum lucrez aici în București, dacă se poate să-mi găsesc și o fată cu care să discut. Am stat 20 de ani în sănătate, ca șef de șantier, am și o stare materială aia care este, oricând sunt la dispoziția oricui, n-am vicii și manii, nu sunt homosexual, nu sunt pederast, pedofil, alte nebuneli, ce mai e în lumea asta, că nici nu mă interesează, nici cu gândul, nici cu cuvântul, așa, și doresc și eu să mă căsătoresc cu o fată, sau să stau cu ea de vorbă, sau să vorbesc și eu cu ea. Rog toate fetele să apeleze la mine să stăm de vorbă, că eu sunt un om deschis, un om caut o fată de foarte mult timp și nu găsesc toate fetele care vrea să, măcar să șează cu mine de vorbă, să vină la mine. Eu vă rog frumos să mă apelați. Numărul meu de telefon este 0723 071 278 pe Cosmote sau dacă nu pe Vodafone. Îmi dați un bip, vă sun eu. Deci dați-mi telefonul, ăsta e, repet din nou, 0723 071 278. Veniți către mine să stăm de discuții. Să vedem ce ieși, veți face treabă cu mine. În arta succesului și arta politică și arta creației. Vă pup, vă iubesc, vă aștept. Dați telefon. Să trăiți, Doamne ajută!